Slăvit să fie Domnul pentru toți cei care astăzi sau zilele acestea sărbătoresc învierea Domnului Iisus, doresc să zic Hristos a înviat și poezia care vreau să o aduc spre lauda Domnului vorbește despre moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. Viața. Câte vreme nu s-a închis cartea mântuirii, cât Iisus mai poartă în răni sângele iubirii, cât mai poate pâlpâi jarul sub cenușă, stai și ascultă, Domnul tău bate acum la ușă. Dacă El în preajma ta e că vrea să-ți spună gândul cel mai însemnat, vestea cea mai bună, nu-L lăsa să plece trist, poate niciodată mâna Lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată moartea lui Adam izgonit din slavă, inima-i tânjea în el tristă și bolnavă. Și trăind pe acest pământ, anii cu căință, 930 au luat ființă. De la el popoare întregi au luat ființă, de păcat și de blestem presărând pământul. Și-a chemat Adam pe săi cap de jind și nații, și încheiau până la iared 9 generații. Iată-i priveghind acum lângă chipul veștet, pe când candela în amur pârpe la creștet, paradis șoptește Adam, har al frumuseții, văi de flori ce cântă psalm, pomul sfânt al veții, Domnul mi l-a dat zicând, ale tale toate, și stăpân, și domnitor în eternitate. Numai pomul cel oprit să nu-ți fie partea, să nu știi ce-i bun, ce-i rău, că-și vei ști ce-i moartea. Dar la șoapta celui rău cu îndulciri de harpe, am uitat de Dumnezeu, am măjit de șarpe. Domnul m-a gonit din rai, mi-a luat cununa. Paradise, te-am pierdut pentru totdeauna. Tac bătrânii, dar iaret tânărului spune, cum, atât, pentru un păcat să te stingi trebune? Da, atât, pentru un păcat a răspuns trebunul. Nu vezi ce-a rodit de atunci, un păcat, doar unul. Și pe buze scoate încet șoaptă după șoaptă. Iată îngeri din adânc, colo jos așteaptă. Capul se apleacă în pept, mâna se distinge. Plâng bătrânii sub stejar, turma mică plânge. Pe când negri îngeri duc în adâncul humii, sufletul întâi creat patriarhul lumii. Fund al negrului abis, unde în orice clipă mii de năzuinți își plâng fraje de aripă. Setea noastră de păcat s-a umplut cetatea, neascultarea tuturor, fala, nedreptatea, urâșiunea va avea iadul ca răsplată. Doamne, nu se va găsi până atunci vreo plată și ar putea răscumpăra omenirea toată? Zi de april, pe drumul sfânt au rodit smochinii, frunze lungi de palmieri umbre dau grădinii, sus pe deal în chip ciudat, sub de priveghere, iată-l țintuit pe lemn omul de durere, om de prins cu suferinți, vai, întoarce-ți fața, nu-l privi că-și te înfiori, se scurge viața, numai sânge, numai răni, ce păcate grele l-a adus între tâlhari, ce blestem să spele, împrejur să-i și înțelept îl lovesc cu gluma, s-a încrezut în Dumnezeu să coboare acum. Unul din tâlhar râzând s-a întors să-i spuie, dacă ești Mesia tu, smulge-te din cuie. Celălalt se încruntă trist. Nu te prinde teama, pentru că te-am făptuit drepte să dăm seama. Și întorcând către Iisus ochii lui de zgură, de-o-i fi țărână în adânc, de-o-i fi colb ferbinte, să mă chem să văd și eu zilele senine. Iar Iisus i-a zis atunci, azi vei fi cu mine, numai tu, sărman tâlhar, vezi lumina lumii, tu, opaițul cel astins, trestea cea frântă, cum, nu văd ce pricepuți, doctorii, soborul, preoți, nu vedeți în el răscumpărătorul? Când Avram vrului Isaac să-i curme ființa, Domnul a oprit, destul, ți-am văzut credința, azi când tatăl pentru voi fiul și-l jertfește, nu se aude niciun glas dintre voi oprește. Vai, acel ce ne-a creat să ne poarte vina, ori voi nu strigați destul, el ne-a dat lumina. Voi leproși ați uitat trupul plin de sânge,
Dacă voi nu veți striga, pietrele vor plânge. Paturile în care triști au zăcut ologii, colbul în care l-așteptau orbi sinagogii, cârjele rămase în drum, pești din pustie, julgiurile și-au rămas goale în sicrie. Cum? Să moară chiar Iisus, El cel fără pată? Dar a mai iubit ca El cineva vreodată? Cui și-a mai plecat de atunci fruntea ușenicul? Cui au pus veșminte în drum despoind finicul? Cui Maria e jertfit lacrimi pe picioare? Înfioară-te pământ, stinge-ți raza soare. Eli, Eli, pentru ce ți-ai întors privirea? Sunt un verme, nu sunt om, m-a ajuns pe irea. Tauri negri din Basan m-au străpuns, mă doare. Mi-au făcut izvoare în mâini, râuri în picioare. Mi-au luat veșmântul meu aruncându-și sorții. Eli, Eli, m-ai lăsat în țărâna morții. Dar ciudat, în plină zi s-a noptat afară. Stâncele scrâșnesc în munți, templul se înfioare. Oamenii se bat în piept căutând o rază. Și aveți voi, bătrâni ai culm, ce fiori de groază? Iată solii morți vin din adânc grămadă să-l coboare pe Iisus cea mai scumpă pradă. Vin ca lupii când furiși dau târcoale stânii, se apropie urcând dealul căpățânii. Sunt la cruce, dar un glas a brăzdavă-ți Duhul. Tată, îmi încredințez mâinii tale, Duhul. Mii de îngeri spre Iisus își apleacă zborul. Aleluia, am vins melul, salvatorul. Și deodată din adânc, din noianul mării, unde dorm de mii de ani umbrele uitării, zori de zi dezvăluiesc valea așa grozavă, vine soarele Iisus îmbrăcat în slavă, șiruri negre zac în julgi, dar ca un tezaur și iubiți au fost păstrați în sicrii de aur. Și acum clipesc, tresar unul câte unul, vai ce somn șoptește Adam și-a sărit străbunul, cum strigă Domnul meu și-a sărit spre dânsul, îngerul tresalt Avram, podidindu-l plânsul. Domnul Dumnezeu din rug sare moi se-ngrabă, că pe tine oștirii Iosua se-ntreabă. Eu sunt veșnicul cuvânt, pomul sfânt al veții, unsul cel făgăduit, astrul dimineții, melul cel înjunghiat, marea despărțită, mana care v-a hrănit, stânca și-a lovită. Și la al cărui tron e chemat tot omul, prorocul cel vestit, Deuteronomul, că și-a atât de mult iubit Tatăl lumea întreagă, că și-a dat pe Fiul Său, pe odrasla-i dragă, ca oricine crede în El să nu guste moartea, ci în patria de vești să-și primească partea. Și-au pornit cântând spre cer, larg vuiește marea, moartea prin Adam întâi, prin Iisus iertarea. Iar a treia zi de-ați ști toată bucuria, când Iisus și în trup și în duh a strigat Maria. Și de atunci de când Iisus a murit pe cruce, a deschis întregii lumi drumul care duce, nu în jos, ci sus în cer, în divina taină. Lasă-ți trupul pe pământ, lasă-l ca pe o haină. Ne va fi redat curând de cuvântul, El ne spune, vor veni în viața noastră după plâns și zile bune. Sus în cer privi Ștefan tronul de porfire, Petru sus în cer privi când îl răstignire, și sfârșind pe acest pământ lupta lui cea bună, Pavel sus în cer primi slavă și cunună. Fraților, să cânte în larg bolta și albastră, de chiot și cântec plin, viața e a noastră. Lutul când se întoarce în lut ca să-și ducă somnul, noi atunci suntem luați de Iisus, de Domnul și de îngeri sclipitori, soli ai dimineții, și ne duc în paradis, în cetatea vieții. Astăzi, dar, prieten drag, cât mai este milă, cât iertarea nu și-a închis și-a din urmă filă, cât Iisus mai poartă în răni stropii și din urmă, vino, lasă lumizvor, gustă apa bună, nu-l lăsa să plece trist, poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată, azi el și-a întors către tine fața, omule, fii înțelept, azi primește viața. Amin, amin, lăudat să fie Domnul, amin. Domnul să vă binecuvânteze.
Domnul să vă binecuvânteze. Domnul să ne binecuvânteze pe toți.